În preajma sărbătorii nașterii Domnului, părintele arhimandrit Efrem, starețul mănăstirii Vatoped din Sfântul Munte Athos, s-a aflat pentru câteva zile în pelerinaj în Mitropolia Moldovei și Bucovinei. Însoțit de o delegație formată din monahi și ucenici, Gheronda Efrem a trecut pe la mănăstirile diaconești Agapia, Zosin și Catedrala Mitropolitană din Iași. În duminica dinaintea nașterii Domnului, ieșenii care au venit la Catedrala Mitropolitană i-au avut în mijlocul lor pe înalt preasfințitul Părinte Mitropolit Teofan și pe Părintele Arhimandrit Efrem Vatopedinul, care au oficiat Sfânta Liturghie. La finalul slujbei, Mitropolitul Moldovei și Bucovinei i-a conferit Părintelui Efrem Crucea Moldavă, menționând totodată relația frumoasă și statornică pe care Moldova o are cu Sfântul Munte. Părintele Mitropolit Teofan a primit din partea mănăstirii Atonite, prin intermediul părintelui stareț, o părticică din osemintele părintelui Dionisie de la Colciu. Reamintim că Patriarhia Română a înaintat Patriarhiei Ecumenice o propunere de canonizare a monahului atonit Dionisie. În ambianța de taina colindelor care vestesc nașterea Domnului, părintele Efrem, starețul de la Vatoped, a participat la concertul Mitropoliei Moldovei și Bucovinei, Pace Sfântă pe Pământ, și la concertul Bucuria Nașterii Domnului, ce a avut loc la Casa de Cultură a Sindicatelor Nicolae Iorga din Botoșani. La finalul manifestărilor artistice, cei prezenți s-au putut bucura de cuvântul de binecuvântare rostit de Gheronda Efrem. Ο Θεός αγάπη εστί. Domnul este iubire. Και αυτή την αγάπη την απέδειξε. Și această iubire a arătat-o. Την αποδεικνύει. Și o arată. Γι' αυτό και η Εκκλησία δεν λέει ποτέ. De aceea Biserica nu spune ότι niciodată. Ότι ο Χριστός εγεννήθη πριν πέραν των 2.000 χρόνων. Că Hristos a născut acum 2000 de ani. Αλλά τι λέει η Εκκλησία. Ce spune Biserica? Σήμερον ο Χριστός γεννάται. Άστες Χριστός ενάστε. Άρα λοιπόν ο Χριστός Așadar, είναι ο αγαπών ημάς. Χριστός είστε cel care πρώτος ηγάπησεν ημάς. Cel care ne iubește și cel care ne-a iubit cel Αλλά din είναι ei. Και ο αγαπόμενος από μας. Dar este și cel pe care noi îl iubim. Μας δίνει την δύναμη να τον αγαπήσουμε. Este cel care ne dăruiește putere să-l iubim. Και όπως μας έπλασε ενός άσαρκος θεολόγος τον πρώτον άνθρωπον και μετέπειτα όλους μας κατ' εικόναν Θεού και καθομοίωση. Și așa cum am fost zidiți după chipul cuvântului cel μας δίνει την δύναμη να τον αγαπήσουμε. Dinainte de întrupare, El este cel care ne dă putere să-l iubim. Και αυτό το μυστήριο στην ορθόδοξη πνευματικότητα. De aceea această taină în duhovnicia și în viața fortenni poteo anthropos na kinoni me ton theon. În viața duhovnicească nu se va sătura niciodată ca omul să se împărtășească de Dumnezeu. Και τρόγοντες έτι πεινάσουσι. Και πίνοντες με έτι διψίσουσι. Cei care sunt însetați să vină să bea și cei care sunt flămânzi să vină să mănânce. Γι' αυτό και οι πατέρες μέσα στον ασκητικό τους, μέσα στο ασκητικό τους πρόγραμμα. De aceea părinții în programul lor ascetic de nevoință αδιαλείπτως εποθούσαν την ένωση με τον Χριστό. În acest program ascetic și de nevoință, în mod continuu, căutau să se unească cu Hristos. Και λένε οι Άγιοι Πατέρες ότι εάν η ψυχή έστω και μία φορά γευθεί στο προσωλίγον την αγάπη του Θεού. Și spun părinții că dacă cel ce se nevoiește măcar o singură dată și pentru puțin se va împărtăși de dragostea lui Dumnezeu, δεν τη ξεχνά ποτέ. Nu va uita niciodată.